Sărbătoarea aceasta este și despre copii, pentru că spunem că s-a născut copilul Iisus. Iar noi îl sărbătorim, de fapt îi sărbătorim pe copiii noștri oferindu-le cadouri. Pentru că ceea ce ne dorim noi este ca ei să aibă parte de tot binele din lume. Departe de mine gândul de a strica sărbătoarea cuiva, însă astăzi aș vrea să vorbesc despre un personaj care își face apariția brusc, violent în relatarea biblică despre nașterea lui Iisus. Da, este vorba despre Irod. Nu prea vorbim despre el în zilele acestea, pentru că noi ne-am compartimentat viața în așa fel încât atunci când sărbătorim să nu fie nimic care să ne umbrească sărbătoarea. Iar ceea ce a făcut Irod este abominabil. În momentul în care a aflat despre nașterea pruncului Iisus, regele Irod și-a simțit amenințată poziția. Și-a simțit amenințată poziția de rege. Și-a simțit amenințată poziția de rege și s-a hotărât să-l omoare. Și pentru că nu-l cunoștea, a dat ordin ca să fie omorâți toți copiii până la 2 ani din provincia Galilei. Ce trist, nu, să vezi un om în toată firea care se teme de un prunc. Iar ceea ce a făcut el nu este trist, este de-a dreptul dramatic. Nu era pentru prima dată când făcea lucrul acesta. Pentru că bănuind-o pe soția sa, Marian, cea de-a doua femeie cu care se căsătorise, că ar complota împotriva lui, se hotărăște să o execute. După ce a executat-o, nu și-a găsit liniștea. S-a gândit probabil că ea apucase deja să comploteze împreună cu cei 2 copii pe care îi aveau împreună, așa că s-a hotărât să-i omoare și pe aceștia. N-a avut liniște până la sfârșitul regatului său. Cu 5 zile înainte să moară, l-a executat pe fiul său, întâiul născut, urmașul la tron, cel care se născuse din prima căsătorie. Văzându-l cum se poartă cu familia sa și știindu-l că este evreu, împăratul Augustus declară: este mai bine să fii porcul lui Irod decât copilul său. Nu avem dreptul, oricât de tragic ar fi, să trecem cu vederea evenimentul acesta când vorbim despre nașterea lui Iisus. Pentru că dacă pe scena lumii este sărbătoare, iar în lumina reflectoarelor defilează copiii noștri ca să-și primească cadourile mai mult sau mai puțin meritate, în spatele scenei sunt copii care suferă. Sunt copii care cad victime conflictelor religioase, care cad victime conflictelor armate. Sunt copiii care se culcă seara cu stomacul gol pentru că n-au ce să mănânce. Sunt copiii care sunt abuzați și n-are cine să-i apere. Sunt copiii care, trăind în mizerie, sunt nevoiți să muncească de mici ca să poată să-și câștige pâinea, lucrând uneori poate pentru a crea exact jucăriile pe care noi le dăm copiilor noștri. Relatarea biblică despre nașterea lui Iisus este un protest împotriva suferinței copiilor din lumea noastră de astăzi. Ce-ar fi ca astăzi să fie ziua în care să spunem stop abuzurilor, stop suferinței copiilor? Ce-ar fi ca astăzi să facem tot ceea ce ne stă în putință ca să creăm cel mai frumos cadou pe care am putea să-l facem vreodată? O lume în care copiii să nu mai sufere. Pentru că în momentul în care copiii suferă, sărbătoarea noastră este fără sărbătorit. Dacă doriți să fiți anunțați în momentul în care apar mesajele acestea pe YouTube, atunci abonați-vă și activați și notificările.